Dacă nu mi-a plăcut școala, acum mă plimb cu Porsche decapotabil pe frig. Bate un vânt, nici nu pot să vă spun. Și pentru că e decapotabilă, e păcat să o filmez capotată. Lăsând gluma la o parte, aici avem ceea ce numesc unii cea mai bună mașină din lume. De ce? Pentru că este mega puternică, mega rapidă, mega luxoasă, destul de confortabilă, are și un pic de spațiu, are 4 locuri. Raportat la performanțele ei nici nu costă foarte mult, undeva peste 200.000 de euro, dar nu mai contează. Și nu e nici urâtă. Să fie oare ăsta adevărul? Să fie Porsche 911 Turbo S cea mai bună variantă? Din generația 992 am condus Carrera T manual, Targa 4S, Carrera GTS, Carrera 4 GTS, GT3, GT3 Touring PDK, GT3 Touring manual, însă a venit momentul pentru cea pe care o laudă toți, pentru că e cea mai rapidă în linie dreaptă, 911 Turbo S. Și am observat că e la modă printre youtuberi acum să-și cumpere Turbo S. MKBHD și-a luat una și Shelly și-a luat una. După ce eu, în podcastul de la Promotor, i-am prezis că o să-și cumpere Porsche 911. Eu o să vă prezic acum că o să dați un follow pe canalul Mașini cu Luci Popa, care, ghiciți ce, începe. De câteva luni știți de la mine de aplicația Bolo, prin care poți să-ți faci RCA simplu și rapid, pentru că scanezi cu telefonul datele tale și ale mașinii, merge și la persoane juridice și primești ofertele rapid la un preț corect. Mai mult poți să plătești cu Apple Pay și Google Pay, deci totul este atât de simplu, nici nu vă puteți imagina. Ei bine, acum există o nouă funcție în aplicația Bolo. Este singura aplicație de RCA prin care poți să-ți faci RCA în vederea înmatriculării. Ai absolut toți pașii acolo în aplicație dacă selectezi funcția în vederea înmatriculării. Bolo, fă-ți RCA în 2 minute, acum și în vederea matriculării. 992-ul se află de ceva timp pe piață. Este cea mai mare versiune, cea mai lată generație și este prima generație care are caroseria în totalitate din aluminiu. Pentru că dacă o faci mai mare, automat este mai grea și atunci trebuie să-i pui ceva aluminiu ca să o faci mai ușoară. Cu toate astea, unii spun că ar fi cea mai bună generație de 911 pentru că e cea mai rapidă, cea mai confortabilă, cea mai capabilă și oferă și great value for money, cum zic alții. Plus că menține valoarea la revânzare foarte bine. Moș Crăciun și prieteni! Cu ce să încep la o mașină așa de frumoasă dacă nu cu cheia? Și ia să vă arăt un detaliu interesant. Cheia este vopsită, da? Deci nu este plastic de culoarea asta, nu, este efectiv vopsea peste, ceea ce înseamnă că dacă dai cu cheia de pământ, o să se ciobească vopseaua. Și cheia este în culoarea mașinii, iar brelocul este în culoarea interiorului. Cât de tare este chestia asta și brelocul ăsta demențial. Dar haideți să o punem pentru că nu vrem să ciobim vopseaua. Porsche Crest, sigla, emblema sau cum vreți să-i spuneți, este o emblemă tradițională. Nu este o capotă de model GT. GT3, GT3 Touring, GT3 RS, 911 ST și așa mai departe. Ceea ce înseamnă că nu este aptibil. Este un Porsche Crest fizic. Ceea ce înseamnă că cei de la Porsche nu au ținut să reducă masa mașinii atât de mult cum se întâmplă la modelele GT. Da, asta este cea mai rapidă în linie dreaptă, dar nu este cea mai sălbatică, cea mai raw. Este cea mai utilizabilă zi de zi versiune, dacă ne referim la cele de top. Turbo S-ul vine cu Porsche LED Matrix System sau Porsche Dynamic Light System Plus cu Matrix LED, depinde cum vrei să-i spui. Avem o semnalizare aici și o semnalizare aici. Pozițiile sunt cele 4 puncte, deja tradiție la Porsche. Nu avem semnalizări în oglindă, pentru că semnalizările laterale sunt puse aici ca să poată fi omologată și în America. Și atunci le-au făcut în stilul acesta. Dacă vrei, poți avea farurile închise, cu o tentă închisă. Așa cum le are și mașina de față, așa le-aș lua și eu. De vopsea, ce părere aveți? Că este o culoare destul de interesantă. Este crayon al celor de la Porsche și este un gri destul de interesant. Un gri lut, așa. Vă place sau
sau mergea o culoare din aia sălbatică, o culoare stridentă, să strige, oh, am Porsche, am Porsche. Că Porsche face super culori. Sunt printre puținii producători care încă mai oferă adevărate culori stridente, bogate, vii. Asta nu e una din ele. Dar cumva îi se potrivește mașinii, mai ales în acest peisaj. Chiar îi se potrivește. Mamă, ce frumoasă e! Deși nu are absolut nicio relevanță, coeficientul aerodinamic al mașinii este de 0,33. De ce nu are nicio relevanță? Pentru că mașina produce forțe de apăsare. Forțe de apăsare creând rezistență la înaintare. Rezistență la înaintare care strică acest coeficient al aerodinamicității. O aerodinamică bună este un compromis bun între rezistență la înaintare și forță de apăsare. Așa se calculează în Formula 1. Și rezistența la înaintare se mulțește la pătrat odată cu viteza, ceea ce înseamnă că cu cât mergi mai tare, cu atât vei întâmpina mai multă rezistență la înaintare. De asta, dacă dublezi puterea mașinii, nu-i dublezi neapărat și viteza maximă. Ei bine, mașina asta produce forță de apăsare prin această buză, o vedeți? Asta este retractabilă și este, cred, singura mașină la care am văzut numele scris pe o buză sub bara față. E o chestie foarte rară, dar mă bucur că am scos-o ca să vă arăt și vouă. Împreună cu eleronul pe care o să-l vedeți un pic mai târziu, mașina generează cu 15% mai multă forță de apăsare față de generația trecută, dar coeficientul aerodinamic nu s-a înrăutățit așa de mult, ceea ce înseamnă că au făcut mari progrese în alte locuri. Față de un 911 normal, avem prizele de aer mult mai mari. Seamănă cu cele de pe Aeropack, pe versiunile 4S, GTS și așa mai departe. Și avem radarul frontal și camera frontală. Vă dați seama cât de joasă e camera asta? Păi dacă îi prinzi o veveriță, o vezi, mă. Îi dai cu camera în cap și o și vezi. E atât de joasă. Imediat sub numărul de înmatriculare. Cum vi se pare că arată Turbo S-ul din față? Mie nu pot să spun că îmi place neapărat priza asta de aer, forma ei. Dar îmi plac acești dințișori, vedeți? Care sunt aici în centru, care mai dau un pic de agresivitate. Pentru că ar fi fost prea mult negru și n-ar fi arătat chiar așa de bine. Capota la 992 este făcută să amintească de cea de la primul 911 și cumva le-a ieșit, pentru că la vechile generații 991, 997, 996 era rotunjită. Au făcut-o dreaptă și au făcut-o să arate foarte bine. N-ați mai văzut în viața voastră așa ceva pe o mașină de 650 de cai putere. În pasajul roții avem senzori acustici pentru wet mode. Wet mode care, cu ajutorul acestor senzori, detectează câtă apă vine în pasajul roții și ajustează astfel ESP-ul, răspunsul cutiei și poziția aripii spate, ca tu să nu cumva să aluneci. De parcă ai putea să aluneci cu un Turbo S. Știți problema mea cu mașinile noi, că ele sunt prea grele. Chestia asta nu este deloc ușoară. Cu toate că o vedeți așa micuță, joasă, decapotabilă, uite, nici măcar n-are plafon. De ce ar fi grea? Că nici măcar n-are acoperiș. Dar ea este mai grea decât un Turbo S Coupe, deoarece ai nevoie de ranforsări în plus ca să contracareze lipsa rigidității torsionale pe care o aduce în plus acel plafon. În talon cântărește 1785 de kg. Muică, o să avem noi pe canal un alt Porsche care este la final în RS și aia cântărește 1400 de kg, deci cu 300 de kg mai ușoară decât asta. Ei bine, pe față avem niște frâne imense ca să poți opri mașinuța asta. Deci cu benzină full și cu 4 pasageri se duce în 2 tone. Discuri ceramice vin în standard pe mașina asta, ventilate, perforate și etriere cu numai puțin de 10 pistonașe. Incredibil, incredibil. Pe spate, ceramice, ventilate, perforate, 390 de mm, 4 pistonașe. Și dacă nu mă înșel, dar trebuie să scrie Brembo pe undeva pe ele. Nu știu dacă da, pe CCB-urile, Porsche Carbon Ceramic Brakes, atât pe față cât și pe spate, sunt făcute de Brembo la Porsche. Asta ca să țineți minte. Și la GT-uri, adică GT3, GT4, GT3, whatever, tot și la Turbo S-uri și la tot ce înseamnă frână ceramică de Porsche este făcută de Brembo. Ca să schimbi un set e undeva la 20-30 de mii de euro. Și am mai greșit o chestie. Am spus 200 de mii de euro? Mașina asta este 300 de mii de euro. 300 și un pic de mii. 300 de mii și un Logan, cam așa. Wow! Incredibil! Pentru că este un model de top, avem
Prezon central, center lock wheels, da? Lefty loosey, righty tighty. Și evident se scot cu o cheie dinamometrică aceste prezoane și se strâng la un anumit cuplu determinat de către producător. Jante, center lock. 20 pe față, 21 pe spate. Și observăm că mașina are anvelope de iarnă. Michelin, pilot Alpine 5, NA5. N de obicei e codul pentru Porsche. Deci sunt anvelope omologate pentru această mașină. Fun fact, la Porsche, dacă vrei să verifici mașina și să-i extinzi garanția, dacă nu are anvelope din astea cu N, nu poți extinde garanția. Nu te lasă cei de la Porsche și trebuie să iei anvelope din astea omologate. Acesta este primul turbo sau Turbo S care vine cu jante de dimensiuni diferite și cred că este primul 911 punct care vine cu jante de dimensiuni diferite. Interesant este că acesta este primul Turbo S pe care l-am condus. Pardon, este al doilea Turbo S pe care l-am condus. Ăsta pe care a pus mâna absolut toată lumea de pe pământul ăsta. Eu am pus mâna abia acum, așa s-a nimerit. Primul 911 Turbo S pe care l-am condus a fost 993 Turbo S, care este unul dintre cele mai rare, undeva la 500 de bucăți făcute și dacă vă uitați pe mobile costă undeva la 650.000 de euro acum la mâna a doua. Și exemplarul pe care l-am condus era și mai mult pentru că era fix exemplarul din muzeul Porsche din Germania. Deci dacă vedeți un Turbo S gri cu interior roșu la muzeul Porsche din Germania, fix pe ăla l-am condus și eu. Aveți clip pe canalul de YouTube, este clipul cu 992 care era T, acolo am condus toate generațiile de 911. Și încă un detaliu. De obicei, turbo era vedeta. Apărea turbo, la 993 a apărut turbo, 996 a apărut turbo, 997 a apărut turbo, 991 a apărut turbo și după aia la ceva timp, de obicei la finalul carierei sau undeva pe la mijlocul carierei în cazul lui 991, apare Turbo S-ul. E bine, la 992 Turbo S-ul a fost prima lansată. De ce oare? De ce au vrut să insiste pe Turbo S? Porsche 911 Turbo e aceeași mașină, doar că are 70 de cai în minus. Dar sunt curios de ce prima dată au lansat Turbo S-ul. Chiar a fost o mare mirare. Probabil au fost atât de mândri de mașina asta sau probabil au vrut să marketeze mașina asta întâi ca să vândă mai multe din astea, tocmai să facă mai mulți bani. Nu știu ce să zic din punctul ăsta de vedere. E prima dată când se lansează Turbo S-ul înaintea lui Turbo. Hai că m-am luat cu altele și vorbeam de jante și de anvelope. Deci, în mod normal ai 255 pe față, 255 pe față, 315 30 pe spate. Însă, pentru că avem de a face cu anvelopele de iarnă, avem 305 pe spate și 245 pe față. Așa este la toate modelele Porsche. Dacă ai anvelope de iarnă, se scade cu o dimensiune la anvelope. Acum, interesant este că pe față mașina a fost lățită, pe spate, față de 991.2, a fost un pic îngustată, tot lată e oricum. Motivul pentru care avem jante mai mari pe spate și anvelope late este pentru că ai nevoie de tracțiune. Motor spate, putere multă, ai nevoie de tracțiune pe puntea spate. Cu toate că avem noul Porsche Traction Management care acum poate transmite până la 500 Nm cuplu pe față la nevoie. Față de generația trecută e mult mai mult cuplu, dar față de generația trecută și mașina asta are mai mult cuplu. 500 Nm poate părea o valoare mare, însă țineți minte că mașina produce 800 Nm cuplu. Și uite așa, au reușit să facă o mașină de 1800 de kg să facă suta în mai puțin de 3 secunde. Și chiar și asta decapotabilă, tot în mai puțin de 3 secunde face. Nu multă lume știe că 911 și 718 împart aceeași platformă, deși au motoarele poziționate un pic diferit. Cayman are motor amplasat median, pe când 911 are în teorie motor amplasat spate, însă este un rear mid-engine pentru că el a fost mutat un pic mai în față decât era pe vremuri, era în spatele barei spate pe vremuri, dar e un detaliu destul de interesant pentru că asta înseamnă că au suspensie diferită pe spate. Amândouă au McPherson pe față, însă pe spate avem multilink la 911 și tot McPherson la Cayman. Turbo S-ul vine cu absolut toate bunătățurile. Vine cu Porsche Active Suspension Management care coboară mașina cu 1 cm în plus față de un 911 normal. Porsche Dynamic Chassis Control cu bare stabilizatoare active. Are suport de motor activ și în funcție de cum mergi ei, hop, se întăresc sau se înmoaie. De amortizoare adaptive nici nu mai vorbesc, însă cireașa de pe tort, toate Turbo S-urile vin cu direcție pe puntea spate. Ea este
cu 6% mai rapidă decât direcția de pe un 911 tradițional, pentru că este o mașină mai grea și trebuie să răspundă mai rapid, virează foarte puțin. Vedeți voi, față de un S-Class, față de un A8, unde ați văzut, față de un 7 unde ați văzut că roțile se întorc, de zici că sunt roți față. Aici, pentru că avem oricum o direcție rapidă și un ampatament destul de scurt, roțile spate nu trebuie să vireze atât de mult. Da? Și uneori pot fi chiar insesizabile aceste schimbări de direcție. Virează în direcția opusă roților față la viteze mici și în aceeași direcție pentru mai multă stabilitate, da, la viteze mari. Dar vine în standard. 911 Turbo S chiar că vine standard cu toate. Mai puțin cu Porsche Active Suspension Management-ul. Deci șasiul Sport vine opțional. Pentru că sunt unii clienți care nu vor să aibă șasiul Sport. Asta l-are. Dar sunt unii care nu vor să aibă. Și o altă opțională pe mașina asta este evacuarea Sport, pe care și mașina asta o are. O să o auzim după. Nu o fi el un motor aspirat, o avea filtrul de particule, dar tot este un boxer care se aude bine. Oglinda nu pare mare lucru, dar este studiată în tunelul aerodinamic și, deși pare simpluță așa, ea vine cu cameră laterală, lumină de curtoazie și aici avem blind spot. Evident, reglabilă electric, încălzită, pliabilă electric, totul se face din cheie. Și dacă tot a venit vorba de cheie, hai să vedem cum se deschide ușa sau cum se descuie. Pentru că e destul de interesant la Porsche. Trebuie să apeși pe mâner ca să iasă sau te apropii de mașină dacă pleci, știi? Te recunoaște mașina că dispare cheia, după aia când te întorci iese, dar dacă ești aproape de mașină, tot ceea ce trebuie să faci este să pui mâna aici și imediat ușa va veni spre tine. În momentul în care deschizi ușa, odată coboară geamul dacă este plafonul ridicat și geamurile închise, dar urcă în cazul în care ușa este deschisă. Sunt curios de ce se întâmplă acest lucru. Chiar sunt curios de ce se ridică atunci când deschizi ușa. N-am înțeles niciodată. Această deschidere este 100% electrică. Dacă ai nevoie, ai aici un slot în care poți să bagi cheia fizică a mașinii să deschizi ușa. Dar dacă vrei să o închizi, totul se întâmplă foarte ușor. Apeși odată și ai închis mașina ta de 300.000 de euro. Acum, hai să facem trivia. Cum se numea jocul ăla? Conquistador. Există un model de 992 care nu are mânere electrice. Scrieți în comentarii care este acel model. Facem pauză pentru a arăta cum se mișcă lucrurile prin 992 Turbo S. Primul și în primul rând, buza față. Acum, lift kit-ul. Și așa coboară. 3. Deflectorul de vânt. 4. Eleronul. 5. Plafonul. Wow! Cât de tare! Fun fact, la Turbo S ai 3 culori de plafon. Negru, albastru ăsta sau vișiniu. Voi pe care l-ați alege? Pe culoarea asta se vede mai bine albastru. Pe alte nuanțe, probabil că se văd mai bine alte culori. Și dacă iei mâna de pe buton, plafonul rămâne într-o poziție întredeschisă. Și sincer nu recomand să îl țineți așa, dar dacă vreodată aveți nevoie să umblați la plafon, puteți face acest lucru. Deci să vedem ce se întâmplă. Acum îl închide. Vedeți? Și acum dacă vedeți, m-a anunțat că nu s-a închis. Că nu s-a închis plafonul aici. Îl închide de tot. Și după ce îl închide de tot, poți să-l decapotezi de tot. Și este unul dintre cele mai rapide sisteme de deschidere a plafonului. Dar tot îmi place mai mult targa. Trebuie să recunosc că îmi place mult mai mult targa. Și încă un detaliu. Mașina are geamuri atât în față cât și în spate. În momentul în care tu decapotezi mașina, se închid doar geamurile față. Ai un buton aici, ai butoanele acestea și închizi geamurile spate. Nu poți deschide sau închide geamurile spate. De fapt, nu le poți ridica dacă geamurile față nu sunt ridicate. Deci tu poți să le cobori, dar dacă eu cobor acum geamurile față,
o să coboare toate. Nu te lasă Porsche să mergi doar cu geamurile din spate ridicate. Nu te lasă. Și uite spatele. Dacă este să mă întrebați pe mine, asta este unghiul din care Turbo S o arată cel mai bine și Harry Potter de data asta este de acord cu mine. Eleronul este ridicat. Avem al treilea stop de frână diferit față de de un 911 Carrera, pentru că dacă ar fi pus aici stopurile, nu ai fi putut să-l vezi. Și avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pe o parte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 plus încă 3, pentru că aici unde ar fi stopurile au mai adăugat ei 3 sloturi. Altfel ar fi 911 sau 911. De la asta vine numărul de sloturi. La Turbo S au plus sloturi în plus. Dacă ți iei un Carrera GTS, whatever, cu Aero Kit care vine cu eleron, atunci primești un al treilea stop de frână aici, nu-l ai aici. Banda LED care vine în standard pe mașină, nu știu, pare nervoasă, pare ca un Stormtrooper mașina. Evident, stopurile smoked, ceața este aici și semnalizările, vi le-am arătat, sunt portocalii. Demențial. Când se aprind toate, e altă mașină, e de pe altă planetă. Și proprietarul așa a ales să-și specuiască mașina cu scrisul negru și pe spate avem 911. Și asta este o raritate, pentru că la Porsche poți să-ți selectezi emblema pe spate, așa cum puteai să faci la Volkswagen Beetle 3. Și puteai să spui Beetle, New Beetle, Kaffer, Type, nu știu de care, așa mai departe. Broscuță, de fapt broscuță nu puteai să spui. Dar la 911 poți să spui 911 Turbo S, Turbo, poți să spui cam ce vrei tu. Și proprietarul și-a pus exact cum i-aș configura eu mașina dacă aș avea 911, 911. Iar tu trebuie să fii cunoscător ca să știi despre ce model este vorba. Și da, apropo, n-am arătat, etrierile sunt negre, sunt galbene în standard, dar sunt negre la varianta asta, pentru că așa a avut proprietarul să își specuiască mașina, să-și configureze mașina. Și chestia asta, când văd un 911 care are 911, nu scrie Carrera, Carrera 2, Carrera 4, Carrera 4 GTS, Carrera 911, să știi tu, cunoscătorul, ce mașină este, și mi se face un fior așa pe mână, mi se face pielea de găină. Da, ca să știi. Față de un 911 normal, numărul de matriculare este mai sus. Nu știu dacă ați văzut, dar la un 911 normal, numărul de matriculare e aici. La Turbo și Turbo S avem numărul de matriculare aici. Pentru că, ghiciți ce? Aici avem o grămadă de prize de aer. Acesta este un motor supraalimentat și are nevoie de foarte mult aer. Așa că, în locul numărului de matriculare, avem o grămadă de prize de aer. Și centrale, și laterale. Și avem niște aerisiri și aici, care sunt de fapt niște ventilatoare care scot aerul cald de la motor. Știți bancul ăla cu o blondă, are un 911 primit de la iubitul ei, rămâne fără benzină și crede că i s-a stricat motorul, se duce în față, deschide capota și zice: mi-a căzut motorul. Și vine altă blondă cu alt 911 la ea și o întreabă: ce ai, fată, de ce plângi? Mi-a căzut motorul, o să mă certe iubi, nu știu ce. Stai, fată, liniștită, că am eu de rezervă în portbagaj. Așa e povestea. Uite, Harry Potter nu știa bancul. Așa. Avem în față portbagaj 128 de litri cu diverse spații de depozitare pe aici, în stânga, în dreapta, ca să ai kit de pană, lumină, o plasă. Unde ați mai văzut voi Porsche cu racletă, made in Germany, deci nu orice sărăcie de racletă, și Porsche Equipment, adică echipament original Porsche, este un adaptor pentru încărcătoarele de baterie. Original. Fantastic. Și da, proprietarul este pasionat de șervețele și din cauza asta are o grămadă de șervețele în portbagaj. Turbo S, atât scrie. Sunt unele versiuni, mai ales primele, pe care scria 3,8 Turbo S pe capacul motorului. Apropo, atât se deschide capota la mașina asta. Nu poți. Deci abia poți să vezi două ventilatoare și cam atât. Dacă vrei să umbli la motor, umblă tehnicienii Porsche la Porsche Center. Scria 3,8 și văd că acum nu mai scrie. Dacă ați văzut vreodată un Turbo S sau aveți poze sau știți pe cineva care are un Turbo S 992, spuneți-mi ce scrie. Scrie Turbo S sau scrie 3,8 Turbo S? Pentru că
Motorul, de fapt, nu e 3,8 și au greșit cei de la Porsche, e 3,7. E 3746 cm3 și se rotunjește în jos, până la 50 inclusiv, se rotunjește de la 51, se rotunjește în sus. Deci asta este un 3,7 boxer, 6 cilindri, bi-turbo. Motor din aluminiu, cu injecție directă, cu distribuție variabilă și cu două turbine cu geometrie variabilă. 997 turbo, dacă nu mă înșel, a fost prima mașină pe benzină cu turbine cu geometrie variabilă, când a apărut prin 2006, prin 2007, cam acolo. Față de generația trecută, însă, turbinele nu se mai învârt așa, adică înspre ele, da? Se învârt în direcția opusă. E bine, Porsche spune că această schimbare de direcție ajută amestecul de aer să fie cât mai omogen în interiorul cilindrilor. Acum îi credem pe cuvânt. Și am mai zis eu o chestie și am greșit-o. De fapt, aici avem admisiile mașinii. Se vede? Deci Porsche a făcut 4 admisii la mașina asta. 2 aici, 2 aici. Asta care se împarte în două, pentru că jumătate este admisie și jumătate este răcire, și filtrele de aer la mașina asta sunt aici, în pasajele roților. Apoi urmează celelalte 2 admisii și astea 4 de aici. Prin toate astea iese aerul cald de la motor. Toate astea împreună cu wastegate-urile controlate electric și piezoinjectoarele înseamnă mai multă putere, un răspuns mai bun, mai multă eficiență și o mașină mult mai rapidă și mult mai impresionantă din punct de vedere al dinamicii. Transmisia singura pe mașina asta, pentru că din păcate nu s-a pus manuală pe turbo sau pe turbo S și nu se pune. Este dublu ambreiaj, PDK, Porsche, Doppel, Kupplungsgetriebe, 8 trepte și trepte destul de lungi. RS-ul pe care o să-l filmăm noi, de fapt care va apărea pe canal zilele viitoare, are 7 trepte PDK. Asta are 8 trepte PDK. A 7-a la aia este de 2 ori mai scurtă decât a 8-a la asta. Și viteza maximă e undeva pe acolo. 7 și 8 la Turbo S sunt trepte de eficiență. Viteza maximă se prinde în treapta a 6-a. Dar este o transmisie care a făcut istorie și care este una dintre cele mai bune la ora actuală. Rezultatul: 650 de cai putere la 6750 de rotații pe minut. Cuplu maxim 800 Nm între 2500 și 4000 de rotații pe minut. Și cu toții am văzut drag race-uri cu mașina asta, nu trebuie să ne ascundem. Este demențial de rapidă. Pentru că are tracțiune integrală Porsche Traction Management, avem cutia de transfer modificată acum care transmite mai mult cuplu pe față, am spus mai devreme acest lucru. Are transmisia PDK și pentru că are motorul în spate și majoritatea cuplului se duce către puntea spate, ei bine, nu prea are pierderi de aderență la plecare și de asta este atât de rapidă. 100 în 2.8. Wow! 100 în 2.8. Viteza maximă 330 de km pe oră. Apropo, cupeul face în 2.7. Asta este decapotabilă, face în 2.8, deci e lentă. 330 de km la oră cu plafon textil. E una dintre cele mai rapide mașini la ora actuală pe care le poți cumpăra cu plafon textil. Incredibilă. Și mai are și Porsche Torque Vectoring, adică un diferențial cu alunecare de limitată controlat electronic care în virajele strânse transmite cuplul către roata exterioară. Ce înseamnă? Asta înseamnă că 1. Ai mai multă tracțiune, 2. Poți căra mai multă viteză în viraje. Hai să-i facem un call start. Și asta e cu evacuarea sport. Cea standard o recunoști după faptul că are 4 tipsuri. Interiorul oricărui 911 este un loc special pentru că e și sport, e și oarecum utilizabil zi de zi, dar și din punct de vedere ergonomic e cam ce trebuie, e top. Scaunele reglabile pe 18 direcții, încălzite, ventilate la această versiune, cu pernuțe fixe, dar cu șezut reglabil. Oricum, acestea sunt scaunele care vin opțional pe celelalte modele 911, dar pe Turbo S vin în standard.
Ce trebuie să știți că pe Turbo S nu poți pune scaunele de pe GT3, GT4 și așa mai departe. Scaunele alea super scoică. Astea sunt scaunele cele bune. Și foarte rar vei găsi o mașină atât de rapidă cu niște scaune atât de confortabile. Volanul GT Sport cu marker ca să știi când ești în poziția dreaptă, subțire, cu decupaje, cu padele. Padelele puteau fi mai apropiate. Asta e singura mea plângere la un Porsche 911 sau la orice Porsche. Padelele puteau fi mai apropiate, dar clicul ăsta este atât de greu și de satisfăcător. Când apeși pe padelă știi că ai schimbat o treaptă. Butoanele foarte ușor de utilizat, o să arătăm un pic mai târziu, și evident modul de rulare Normal, Sport, Sport Plus, individual și Wet Mode, unde pe Wet Mode se activează și Start Stop-ul. Dacă vrei să dezactivezi Start Stop-ul, fă asta. Nu poți să dezactivezi Porsche Stability Management-ul în dar normal, dacă apeși pe SP Off, se oprește Start Stop-ul. Asta e un mic trick la Porsche. Da, volanul este perfect reglabil, electric, și avem și volan încălzit. Aici este butonul la toate Porsche-urile, poate modele noi. Steering wheel heating off, steering wheel heating on. Vedem acolo. Asta e un mic secret, adică tu nu știi. Doar dacă ai configurat mașina sau dacă știi unde e butonul, să stai să-l cauți. Dar dacă nu l-are aici, nu l-are deloc. Materiale fără cusuri. Oricum Turbo S-ul vine cu pielea asta pe bord în standard. Proprietarul și-a configurat mașina exact așa cum a vrut, cu griul ăsta, ca să se asorteze oarecum cu exteriorul mașinii. Este un spec foarte ușor de vândut după aceea. Nu e nimic out of the ordinary, nu e nimic ieșit din comun. E foarte simplu, dar e configurat cu gust, atât pot să spun. Spații de depozitare, ai ceva, ai un buzunar aici, ai un buzunar aici, sunt capitonate, ai suportul ăsta de pahar, dacă nu-ți place poți să-l scoți cu totul. Ai o cotieră cu două USB-C-uri, o cotieră destul de mică, și ai aici un torpedou destul de ok, mai un suport de pahare aici. Nu mai ai acele suporturi de pahare ascunse cum găseam la 991 sau la 982 la Cayman, la Boxster, dar e bine că ai. Aici este un suport de ochelari pentru ochelarii proprietarului și avem parasolar cu luminiță. Dacă vreți să facem o mică demonstrație cum se vede când decapotezi mașina din interior, cam asta este senzația. Dar o să-l închidem imediat pentru că este frig afară și, deși nu plouă, dau puțin stropi. Ok, și acum invers de la celălalt buton și uitați cât de repede se închide plafonul. Demențial. Acum, hop, vezi dacă îți prinde degetul aici, dacă îl pui, că cu siguranță nu ai protecție ca la geamuri. Și hai să trecem la ergonomie. Încă mai poți porni motorul de la o cheiță. E o cheiță falsă, să-i spunem așa, dar aici avem comenzile pentru lumini. Mașina pornește cu cheia în buzunar, nu trebuie să mai bagi cheia. Comenzile pentru lumini le-am arătat. Avem butoanele cele mai importante, să-i spunem așa: avarii, lift kit, evacuarea, Porsche Dynamic Chassis Control, adică amortizoarele adaptive, climatizarea, toate butoanele aici, cu volum dacă ai nevoie de așa ceva, cu tune și buton de back pentru sistemul de infotainment și buton de option. Asta e un pic ciudat, pentru că acestea vor fi cele mai nefolosite butoane nu o să vină nimeni de aici să apese pe butonul ăsta de back, dar nu contează. Climatizare pe două zone, schimbătorul de viteze, selectorul transmisiei, care nu are acel efect de aparat de ras cum au restul butoanelor, deși la alte modele am văzut că există așa ceva. Modul park, modul manual, 911, decapotare, capotare, deflectorul de vânt, care sunt sigur că nu merge dacă e mașina capotată, și o să încercăm. Încălzire, ventilație, frână de parcare electrică, așa că din punct de vedere ergonomic mașina nu stă deloc rău. Memoriile scaunelor, încuiere, descuiere mașină, aceste inserții RGT care vin standard pe Turbo S și deschiderea ușii. Evident avem pachetul Sport Chrono standard pe Turbo S la banii ăștia,
ar fi și culmea. Însă ce nu vine în standard e sistemul de sonorizare Burmester, care este pe mașina aceasta. În standard pe Turbo S vine Bose, dar dacă vrei mai multă muzică, ai Burmester. Sunt curios dacă eu mai am de făcut ceva drumuri cu mașina asta. Sunt curios dacă o să ascult muzică. Până acum n-am ascultat muzică. Nu am ascultat. Deși ai pe Porsche Communication Management, ai Apple CarPlay, Android Auto, Wireless. Este cea mai nouă versiune de sistem de infotainment pe care o să o arătăm imediat și tabloul de bord, care este parțial digital. Și ia uitați tabloul de bord cu turometrul încă analog, pentru că la facelift este posibil să nu mai avem turometru analog, așa cum s-a întâmplat la Taycan, la Cayenne, la Macanul nou, la Panamera nou și așa mai departe. Hai să trecem înapoi pe normal. Timpul și temperatura avem aici, PSM Sport, kilometrajul mașinii și vitezometrul. Dacă vrem să schimbăm ceva la vitezometru, current position, viteza legală pe aici, deși e 90, nu știu, arată 30, ACC off și așa mai departe. Turometrul l-ați văzut. În dreapta avem așa, moduri de rulare, power performance, să vezi puterea motorului. Deci dacă are 650 de cai pe aici, are 325 de cai pe aici, are cât să aibă, 166 de cai pe aici, deci undeva la 2000 de ture ai aproape de 200 de cai. Asta ca să țineți minte. Avem moduri de rulare reduce display pentru cine vrea așa ceva, autonomie, temperatură. Interesant este că temperatura uleiului crește dacă stai pe loc, dacă mergi cu mașina se răcește, ceea ce e normal. Presiunea uleiului, voltajul bateriei, presiunea în anvelope, cuplul transmis, G-force, cronometrul, navigația. Poți să ai navigația și pe sistemul de infotainment. Consumul, care este 30,8 astăzi, total. 13. Nu e rău deloc. Nu e rău deloc, având în vedere că Porsche spune că mașina consumă 12,5. Average speed 45 la oră. Average speed-ul e destul de măricel, având în vedere cât timp a mai stat mașina asta și cât stau supercarurile pornite ca să încălzească, ca să răcească și așa mai departe. Deci chiar e impresionant. Și cam atât. În dreapta avem presiunea în turbină și autonomia. Deci mașina are 67 de litri rezervor, 67, 33,5 aici, deci undeva la 50 de litri acum, 50 de litri, 207 km autonomie, deci cam 25% calculează Porsche. Mașina vine cu o grămadă de sisteme de asistență, avem pilot automat adaptiv cu menținere de bandă, o să vedeți imediat în sistemul de infotainment, și este o mașină cât se poate de modernă. O fi un supercar, dar este un supercar 100% modern și utilizabil zi de zi. Și ia uitați sistemul de infotainment. Tot ce este după 2022 are aceste iconițe colorate. Înainte era alb-negru. Meniul ăsta principal nu era colorat. Asta ca să țineți minte, dar se poate face un update de soft dacă nu mă înșel, dacă aveți versiunea trecută. Navigație media, telefon, car. Aici sunt chestiile importante. Drive mode, evacuarea, spoilerul, care e de fapt eleron la noi, dar Porsche zice spoiler, suspensia, normal sau sport, că poți pe normal să ai suspensia sport dacă vrei, poți de aici să o selectezi, adică nu e nimic neregulă. Sisteme de asistență, multe, lane keep assist, active lane change, rear cross traffic alert, maneuver assist, avem de toate. Trip, consumurile pe care le-ați văzut înainte, confort, lumini ambientale, evident, avem și așa ceva. Și pe fiecare avem 4 zone individuale unde poți selecta luminozitatea. Culoarea albă, dar haide, dacă o trecem pe roșie sau pe albastră, cum e? Total brightness, da, sau dacă vrei să selectezi luminozitatea în fiecare loc, tot în fiecare loc în parte. Aici avem setarea pentru scaunele încălțite, dacă vrei să-ți încălzească mai mult spatele sau mai mult fundul sau să zărăcească mai mult spatele și mai mult fundul. Și ca să vedeți cum arată un scaun normal de Turbo S, scrie Turbo S, pe când la noi scrie Porsche, pentru că chestia asta este opțională. Passenger seat, la fel. Comfort entry, adică să se dea scaunul în spate când intri. Și dacă vrei să ajustezi scaunul pasagerului, merge. Ia să vedem. Lombar, ai.
Ok, deci absolut toate comenzile sunt inversate. Ia, acum, da, am revenit la mine. Revenim, avem sistemul de climatizare, air conditioning switched off. Ia să-l activăm și de aici selectez unde se ducă aerul, AC, simplu. Only available with auto. Dacă îl dai pe auto, poți să selectezi niște chestii. De exemplu, dăm pe auto și poți să selectezi să-ți dea aer mai cald sau la fel de cald precum sus. Eu aș selecta invers, să fie mai cald la picioare, dacă vreți. Aici avem sistemul de parcare automată. Stai să oprim climatizarea, care este mereu pornit aici. Revenim, notificări, home link, devices, Apple CarPlay, Android Auto, Sport Chrono pentru timpii pe circuit, dacă ai nevoie de așa ceva, setări generale, display, voice control, navigation, account, Sport Chrono și așa mai departe. Sunt setările generale, să spunem așa. Update-uri de soft, s-a stricat mașina, plouă afară, smart service, account login, știri, calendar, chestii legale, dar nimic deosebit. Și dacă te duci aici și dai adapt sorting, poți să selectezi ordinea acestor iconițe. Vreau să vă mai arăt rapid o chestie. Aici avem un Turbo S cât de cât stoc, pentru că avem etrierele galbene, avem evacuarea standard și plafonul standard. Vedeți, nu avem o mașină, uite, scrie Turbo S aici, nu avem Porsche Crestul pe tetiere. Și dacă intrăm în marșarier și vedem camerele 360, observăm că mașina este la fel. Dacă semnalizezi, îți semnalizează. Vedeți? Vedem că mașina are evacuarea standard, frânele galbene, dar dacă dai flash și semnalizezi, îți arată. Camerele sunt de foarte bună rezoluție, dar sunt aplasate jos și există riscul să se murdărească. Și aici avem unghiul ultra-wide al fiecărei. Camerele 360. Camerele sunt foarte bune la modelul ăsta. Foarte, foarte bune. Am uitat de bancheta spate. Apropo, avem cârlig aici pentru geacă, pentru gecuță. Ce tare! Un detaliu care pare nesemnificativ, dar este destul de important. Banchetă spate avem și culmea, bancheta este rabatabilă. Așa se rabatează bancheta. Dacă vrei să pui niște obiecte. Nu știu de ce e așa, dar e rabatabilă. La versiunea coupe ai mai mult loc, ce-i drept, dar aparent au păstrat aceeași banchetă și la decapotabilă. Mai ai isofixuri, evident să poți să pui scaune de copii. Unii oameni își pun banchetă spate la GT3 pentru că sunt aceleași puncte de montaj, chiar dacă e alt model care nu vine cu scaune spate, și unii își pun scaune de copii la GT3, ceea ce e foarte tare. Bancheta spate nu oferă mare brânză, în afară de faptul că e rabatabilă și care cârlige aici, n-ai ce lucruri să mai arăți la ea. Poți să stai în ea. Dacă ai o familie de oameni ca mine, lejer, 4 oameni, lejer, nu prea ai loc de bagaje. Da, stau în mașină de așa ceva. Salut! Sport Response, Launch Control, Turbo S. Nu poți să faci Launch Control, alunecă prea tare. Wow! Wow! Uite așa e mașina. Și măcar nu era ESP-ul scos. Cu ESP-ul on, launch control-ul așa face. Dar ud mâzgă pe jos. Hai să vedem cum se conduce Porsche 911. Păi, foarte bine. Scaunele sunt confortabile, vizibilitatea e bună, poziția la volan este bună, ba chiar excelentă, vizibilitatea e bună. E ca o mașină normală. Și pe normal, retrogradează o treaptă, schimbă lin și da, are putere. N-ai cum pe modul normal să ascunzi faptul că are putere. Dar toată lumea vrea să vadă Sport plus manual, evacuare și suspensie pe sport. Și asta e mișto la Porsche, că nu te lasă să schimbi. Nu schimbă pentru tine, scuze, te lasă pe tine să schimbi. Motorul ăsta e fabulos. Deci nu contează cu ce ai mers până acum. Motorul ăsta e fabulos. Ai cuplu din belșug, ai cuplu din puțul gândirii, ai cuplu din locuri de unde nu credeai că poate să iasă cuplu. Și da, aspiratele, 4.0-urile sunt
mai incitante, sună mai bine. Bă, dacă când îi dai ăstea un pic de pedală, n-are oprire, n-are moarte. Adică te duci între a 5-a, fază lungă automată, vine mașina din față, curios dacă... Hai să-i dăm noi fază scurtă ca să nu deranjăm. Da, uite, între a 5-a, 2500, 3000 deja trage ca nebuna. Și nici măcar nu era plană, nici măcar nu era full pedală. Wow. Și cu suspensia pe sport, că ea e pe sport plus, dar suspensia e pe sport, mașina e surprinzător de confortabilă. Pe normal, e de-a dreptul incredibilă. Ce au reușit cei de la Porsche să facă cu suspensia lui Turbo S și în general al lui 992. E ireal. Ia uite, 2000 de ture, a patra, intră turbinele pe la... Wow! Și se și aude spulul turbinei. Se și aude. Wow! În rest, poziția la volan este perfectă. O să încercăm să încălzim un pic frânele ceramice pentru că e foarte frig afară. Nu ai timp să respiri și să vorbești când accelerezi cu mașina asta. Efectiv, nu ai timp. Ați văzut cum s-a făcut lumină în fața ochilor când am trecut faza lungă pe auto. Afară plouă, sunt câte grade sunt? 0 grade, e mâzgă pe jos, dar ai tracțiunea asta integrală care te ajută și mașina asta lipită pe trasă. Direcția e rapidă, nu la fel de rapidă precum un GT3. Bă, da, ninge? Oh! Și la orice ieșire din viraj ești propulsat efectiv ca într-o rachetă. Deci, dacă accelerezi lin, mașina are timp să încarce turbinele. Dacă te înfigi în ea, de exemplu, ești acum, te înfigem în ea, ai turbolag. Este efectiv un monstru, pentru că nu te aștepți. E ca un 911, doar că mai puternic. Fix asta este. Senzația de supraalimentare o ai și în Porsche-urile normale, și în Carrera T, și în Carrera 2, și în Carrera S, și în GTS. Problema nu e asta, problema este că e totul dus la maximum. Nu te duci în zona aia de GT, dar efectiv e un monstru de cuplu și de tracțiune și de... Uah! Fuge! Adică dacă îi dai pe mâzga asta și pe așa, fuge de fund un pic. Fuge și trebuie să ai grijă, mai ales la ieșirile din viraj. Puntea față e destul de conectată, adică poți să intri în viraj, dar dacă ieși, acolo e beleaua. E ca un tren, ca o rachetă. Că nu te aștepți să fie atât și atât de rapidă. Și la ieșire din viraj, v-am spus, trebuie să ai grijă, mai ales opa, că ea vrea să se ducă într-o parte. E foarte greu să conduci tare noaptea, pentru că nu știi ce ți-ar putea apărea în față. Și ați văzut cum s-au stins Matrix LED-urile când s-a ajuns în punctul, pe sport, cu suspensia pe sport. E super confortabilă. Acum am trecut-o pe normal, suspensia, dar mașina tot pe sport plus, ea să trecem pe toată pe normal. Nicio problemă. Sport plus, totul cum trebuie, cutia tot pe manual. Și nu te lasă să schimbi, asta e mișto. Problema e că are atât de mult cuplu încât vrea să se ducă așa. Dar e totuși controlabil, adică nu te sperie cum te sperie RS-ul pe care o să-l vedeți pe canal zilele viitoare. Opa! Fuge un pic de fund, dar e distractivă din punctul ăsta de vedere. Ai putea spune că e prea puternică, prea distractivă, nu, dar prea eficientă în a pune puterea jos. E ceva uluitor. Are parcare automată, are pilot automat adaptiv, dar cine vrea să vadă așa ceva pe un Turbo S? Să fim sinceri. Pe drive. Deci uite, chiar și pe Sport Plus, dacă nu te înfigi în pedala de accelerație, schimbă și ea pe la 3-4 mii, nu se duce
în turații mari decât dacă îi dai blană. Și asta e normal, că n-are rost să se tureze până în 6000 dacă tu nu ești cu pedala la maximum. Dar pe manual, cutia schimbă dimensiunea. Uite ce punte față lipită are. Op. Și da, farurile pe lungă bat foarte bine. După cum se poate vedea. Și sper să se poată vedea. E un instrument. Opa! Și frânele sunt demențiale. Problema este că n-ai aderență pe jos, intră ABS-ul imediat, dar tot ai o frânare foarte eficientă. Trebuie să apeși tare pe pedala de frână cât dozezi, cam atât frânează. Problema este că ajungi la limita aderenței. E și alunecos pe jos și ai și anvelope de iarnă. Și atunci aderența evident că nu va fi ca la un Turbo S vara pe uscat. Opa! Oh, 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 oh! Și sunetul nu e ascuțit, nu e ca la GT3, ca la GT4, ca la motor de 4.0 aspirat. Însă tot au reușit să atingă timbrul ăla de Boxer 6, să fie cât de cât plăcut. Mai ales cu evacuarea sport, care nu vine în standard pe mașina asta. Și e păcat. E păcat, mai ales la un motor supraalimentat care mai ascunde din sunet, plus filtrul de particule. Asta e o mașină ce are nevoie de o evacuare custom. Chiar are nevoie. Dar cu asta sport te poți descurca, adică te poți declara mulțumit. Opa! Și când accelerezi, efectiv, deci gândiți-vă că mașina face 100 în mai puțin de 3 secunde, da? În 9 secunde face 200. Deci tu în 9 secunde îți pierzi permisul pe orice drum. De la 0 la 9 secunde îți pierzi permisul în orice drum public din România. 9 secunde de accelerație. 9 secunde de accelerație blană, evident. E ceva... Wow! Asta nici măcar n-a fost blană. Nici măcar nu a fost blană. Că nu poți, ți-e frică să dai blană pe mâzga asta, ia. Asta e blană. Wow! Doamne, dacă era uscat. Pot înțelege farmecul lui Turbo S. Pot să îmi dau seama de ce lumea apreciază mașina asta. Wow! Efectiv, a luat-o în dreapta. Am accelerat-o, s-a în dreapta. Pentru că e deja ud și rece pe jos. Este deja cât 2 grade. 2 grade pe ploaie și pe mâzgă. N-ai cum să ții cu mersul sportiv pe aici. Nu ai cum. Să accelerezi un pic mai lin, așa. Și frâna de motor e impresionantă. Și acum că e încinsă evacuarea, are și câteva pocuri, dar nu prea se aud. Destul de muted așa, în turații medii. Undeva aproape de cuplu de puterea maximă. Undeva între cuplu și putere. Ia fiți atât aici. 3, 4, 5, 6, 7, 8, da? 7, 6, 5, 4, 3 și te-ai dus. Probabil stabilitatea e cea mai impresionantă, pentru că cu orice altă mașină n-ai putea în condițiile astea să mergi la vitezele astea și să te simți în siguranță. Adică dacă mergeai cu un Ferrari cu tracțiune spate pe aici sau cu GT3-ul, la fel, n-ai avea curajul. Dar asta parcă e micul dejun pentru ea, parcă stă la micul dejun. Ea e puternică fără să fie... E brutală, da, ok, whatever. Îi dai a doua, te duci și te ții bine. Că până se termină accelerația, nu știi ce să faci, decât să stai să te ții de mașină.
dar ea nu urlă. Bă, eu sunt puternic, dar nu urlă, știi? Nu știu cum să spun. E ca ăla, știți voi, când se dau smardoi, bă, te văd că te bat, că-ți dau, vine la bam! La revedere. I-a pus cruce. Așa e și mașina asta. Știi ce e. O respecti pentru ce e, pentru ce poate. Dar până nu te urci la volan și vezi cu ochii tăi, parcă nu-ți vine să crezi. Un Huracan, am condus Huracan Technica, nu l-am filmat, dar l-am condus de curând. Urlă, știi că vine de la așa, eu sunt Lamborghini, nu știu ce, 640 de cai, ok, asta are 650. Și poate să meargă și zilnic. Și poate să, nu știu, poți să o parchezi, e îngustă, nu are garda la sol foarte joasă, ai lift kit, poți să ai vizibilitate bună, te descurci cu ea. Direcția e rapidă, nu e la fel de rapidă ca un... Demențial. Nu e rapidă ca un GT3. Uite, farurile Matrix LED rămân pe lungă automată și nu-l orbesc pe cel din față. Nu primești flash-uri cum se întâmplă la alte mașini. Nu știu, bă, de-aia Porsche are 19 victorii la Le Mans. Nu știu. Deci dacă nu m-aș uita la vitezometru, eu n-aș crede că merg cu vitezele cu care merg cu mașina asta. Efectiv, nu aș crede asta. E un monstru. E un monstru. E un monstru. Și îmi place și-l ador. Fără tine am să mor. Sau cum vrei să-i spui. Da, ok, nu urlă, nu e aspirată. Nu trebuie să te duci în ture ca să primești toată puterea. Cuplul ăla te ajută foarte mult. Pe la 4000 deja 600 de cai sau aproape de 600 de cai. Ce pot să mai spun? Și în plus, și colac peste pupăză poți să o folosești în fiecare zi. Zi de zi, noapte de noapte. Poți să te duci la drumuri lungi cu ea, poți să te duci pe circuit cu ea, poți să te duci la operă cu ea, poți să te duci la supermarket cu ea. O pui pe bancheta din spate cumpărăturile. O decapotezi, mergi vara, o capotezi, mergi iarna, cum mergem noi, la 0 grade. Da, eu mi-aș lua GT3 manual. GT3 Touring manual, GT4 manual. Mi-aș lua o mașină de la divizia GT. Dar înțeleg de ce oameni normali care nu au o înclinație către pasiunea asta își cumpără Turbo S. Mankey BHD, Shelly, înțeleg. Pentru că odată ce conduci una, ca și Shelly a condus un Turbo și a luat Turbo S, Mankey BHD a condus un Turbo S și a luat Turbo S. Trebuie să mergi cu ea. Este briceagul elvețian. Mașina asta le face pe toate. Face pe toate. Cu un pic de turbolag, dar le face pe toate. Și cum frânează. Da, o să lungesc un pic proba asta de condus. Așa, de show. Pentru că trebuie să mergeți și voi cu mine să experimentați chestia asta. Vă mulțumesc pentru atenție. Eu am fost Luci, Harry Potter la cameră, Bogdan la editare. Aștept părerea voastră în comentarii și un subscribe mă ajută să cresc, să fac 100.000, să pot să vă aduc toate mașinile de pe lumea asta. Vă iubesc, vă pup, mașini cu Luci Popa. Mamă, ce alunecă. Se încheie.